Să ne spuneți totuși, cum se tratează această boală? Este ceva interdisciplinar, adică nu se tratează doar de un singur doctor, este o adevărată echipă în spate. Este medicul gastroenterolog, este medicul radiolog, este medicul chirurg și oncolog. Depinde de stadiul în care sunt depistate aceste leziuni. Dacă sunt la stadiul de polip, se prelevează biopsia, adică o bucățică din polip. Dacă anatomopatologul ne dă ok, adică nu există transformare încă malignă, aceste leziuni pot fi scoase endoscopic, făcându-se o polipectomie. Dacă leziunile sunt, să zic așa, avansate și sunt celule tumorale maligne la acest nivel, atunci pacientul trebuie să își facă întâi un computer tomograf sau un RMN, tocmai pentru a putea evalua cât de invadantă este leziunea respectivă, adică cât de mult invadează peretele și vecinătatea, dacă sunt ganglioni afectați, dacă avem metastaze la nivelul ficatului, plămânului și așa mai departe. Ulterior, pacientul este trimis către un chirurg care evaluează situația și vede din punctul lui de vedere cât de mult poate opera și, bineînțeles, pacientul trebuie să meargă și la un oncolog care îi va prescrie chimioterapie sau radioterapie în funcție de situație. Dar ceea ce este important să știe un pacient care este descoperit cu cancer, că nu, cancerul nu este egal cu moartea, adică sunt soluții pentru el. E o întreagă echipă care lucrează pentru a-i stabili cea mai bună conduită terapeutică și trebuie să aibă încredere că nu reprezintă un final de drum. Aș vrea să ne spuneți totuși dacă se poate trata și naturist. E un subiect delicat acest lucru. Din punctul meu de vedere, nu știu cazuri care să se fi rezolvat doar prin metode naturiste. Noi suntem, să zic așa, mai pragmatici și considerăm că trebuie să ne bazăm foarte mult pe studii și atunci deocamdată nu am întâlnit astfel de studii pe metode naturiste care să fie cu rezultate notabile. Putem preveni această boală? Nu știu, există o alimentație sau niște sfaturi pe care dumneavoastră ni le puteți da pentru a preveni apariția cancerului de colon? Da, putem să zic preveni utilizând o dietă bogată în fibre, să evităm alcoolul, exces fumatul, sedentarismul, adică să facem cât mai multă mișcare, adică să avem cât de cât un stil de viață echilibrat, ceea ce numim. În rest, să zicem că avem o cauză certă a cancerului de colon, nu putem deocamdată, deci nici nu avem niște măsuri sigure să spunem ok, nu mai faceți asta și sigur nu o să mai faceți cancer. Dar putem să spunem ok, să avem un stil de viață echilibrat. Asta e tot ceea ce putem să recomandăm.